Bună, Vero! Bună, tati. Ce faci? Fac bine. Ce ai pe masă? Cifre. Am. Pix. Și asta ce este, o? Cifre. Ce literă este? Legante. Literă? O. Ce literă este? Zi, este litera? Este litera U. Ce literă este? Este legant. Hai să facem litera U. Ia pixul și fă-i de la prima de aici. Așa. Următoarea. Haide, următoarea literă U. Așa. Hai următoarea, hai încet. Bravo, hai. Mai departe, hai. Continuă că faci bine. Hai, nu te mai juca cu pixul. Ține-l frumos. Așa, hai și pe rândul 2. Pinocchio vorbește. O să vorbească și Pinocchio. Haide, să facem fișă. Da, fă-l corect, invers, da? De la stânga la dreapta. Așa, hai, fă. Hai, și fă-le și pe alea mici și gata. Așa. Așa. Hai, continuă. Haide, Vero. Și ultimul de jos, ultimul rând aici. Dar vreau să mi le faci corect. Așa, hai. Super. Super, hai, te descurci super. Hai că mai două. Așa, și ultimul. Invers. Ce ai făcut? Am făcut litera. Litera? Ce literă ai făcut? Bravo.